Yo, salutare tuturor, eu sunt Larry și bine v-am găsit la primul clip de pe acest canal. Canal care este bazat doar pe patch-uri de FTS. Aici vom posta eu și Bogdan toate patch-urile care le vom face împreună, cum este și acesta. Da, după cum vedeți, este un patch cu Liga 1 și Liga a doua tradus în română. Și mai are încă ceva. Hai să intrăm la un anumit lot. Intrăm la FCSB și ce vedem? Pozițiile exact ca în FIFA. Da, după cum vedeți, am pus pozițiile ca în FIFA. Bun, hai să vă prezint câteva loturi. Uitați-l pe anul viitorul cu Calbuz, Mladen, Benzar, Radu Boboc, Dasul, Chițu, Lucasen și Robert Malele, tânărul pus de la viitorul, care are numai 17 ani. Bun, îl avem și pe Tordai, Cojocaru, Bradley de Neuer, Martinez. Bun, v-am arătat așa mare câțiva jucători. Uitați și la UTA Arad. Din păcate, la anumite echipe nu am putut găsi portari. Așa că nu știu, de exemplu, când e la UTA un singur portar, sunt anumite echipe la care sunt doi portari, dar au overall-ul mult mai mare decât ar trebui. Bun, vedem aici FCU, Universitatea Craiova, în opinia mea și a multora de altfel, adevărata Craiova. Am zis să o adaug și pe ea, pentru că oricum este pe locul 1 în campionat. Vedeți, avem aici, n-am decis să pun toți jucătorii pentru că n-am. Bun, lotul lui FCSB pe care l-am arătat și mai devreme. Și noua achiziție, Risto Radunovic, un super fundaș, vedem cu o super viteză. Da, băieți, uitați-l și pe Florinel Coman, Tănase, Coman, Ovidiu Popescu, Denis Man, Răzvan Wide, are 1,90 m, bine, în realitate nu este atât de înalt. Căruia i-am dat overall 88, Romeo Niță și Cristi Dumitriu, un pachet de tineri talente ale FCSB-ului, ambii jucători sub 19 ani. Buziuc, Sergiu Bus. Bun, hai să vă arăt la Șepsi. Uitați-l pe Florin Ștefan, Golovca, Safranco, Rafli, Claudiu Petrila, tânărul venit de la CFR Cluj, Rapid București și pe vedem aici Politehnica Iași, Cabral, AK, Pasilia, Calcan, Andrei Cristea, din păcate este right wing, n-am ce să fac, asta este. Axinte în poartă. Bun, vedem lotul lui Gazmetan cu Dumitru Cardozo aici, care are o super viteză. Chiar o să-l iau la viitoarea mea carieră, o să fac o carieră. Dacă vreți să fac și pe YouTube, pe canalul meu FTS World, da, scrieți-mi în comentarii și ziceți-mi și cu ce echipă să fac. Bun, Matias, Bacol, Junior. Bun, să trecem mai departe. Voluntari, din nou, n-am băgat toți jucătorii. Așa, la Botoșani, să zic, am depus ceva mai mult efort decât la celelalte echipe. Uitați, căpățână normal, fuck. Normal căpățână e la Craiova. Fuck. N-am ce să fac la chestia asta. Andrei Kindriș, care are 1,95 m, în realitate are 1,91 m. I-am dat 70 pentru că cota lui pe piață este foarte mare. Bun, FC Argeș, echipa din orașul meu natal. Îl vedem pe George Micle, tânărul George Micle, un portar de doar 19 sau 18 ani, ceva de genul. Nu puteam efectiv să luăm jucători mai mici la un moment dat, pentru că nu mai erau jucători mai mici pe care să putem să-i luăm. Bun. Uitați, Vlad Achim, Andrei Sin, Borja Vale, Alex Garcia, Paul Anton, Andrei Radu, pe ăsta nu mai știu exact cum îl cheamă, Ante Pulici, Isma Lopez. Bun, lotul lui CS Universitatea Craiova, Pelia Celi, Marius Constantin, Ștefan Aca, Bălașa, Paul Pap, Mateiu, Câmpanu, Dan Nistor, Screciu, Elvir Colici,
Cicâldău, Ofosu, Avram, Andrei Ivan și Cristi Bărbuț, Vlădoiu, Ivanov, Vătăjelu și, nu în ultimul rând, Nicu Șorbancu și portarul de rezervă Lucas Popescu, sau cum îl cheamă pe ăsta. Chindia Târgoviște, hai să o arătăm așa repede. CFR Cluj, din nou aici am depus foarte mult efort pentru a găsi jucători care să aibă piciorul de bază ca în realitate. Uitați, îl avem pe Bărgădean, Mike Sestor, Vinicius, Ivica Zunic, nu știu exact cum se pronunță, Cristi Manea, Alexandru Păun, Luis Aurelio, Djokovic, William Soares, Oban, Chiciu, Sandomierski, Camora, Susic, Itu, toți. Yasmin Latovlevici, care este și kill ca în realitate, v-am zis că am depus foarte mult efort. Ciprian Deac, stângaci ca în realitate, Omrani, negru ca în realitate. Stai, nu negru. Da, nu negru. De culoare. Dacă apare mai nou cu UEFA, acolo nu avem voie să zicem negru. Trebuie să scoatem din vocabular cuvântul negru. Bun, David Lazar, Grauvas, Vali Gheorghe, Hermannstad. Și vom trece imediat la altă echipă la care m-am chinuit destul de mult. Vieira. Nu știu foarte mulți jucători de la Hermannstad, dar m-am uitat. Bun, și să trecem aici la Academica Clinceni, unde avem pe Dodel, Raul Rusescu, Florin Gardoș. Și da, cam astea ar fi vedetele echipei. Da, mai uitați și pe restul care mai sunt pe aici. Mai neinteresanți așa, restul dar nu contează, Dumitru. Bun, pe volum Arsenal are acest patch, are și overurile mai mari, foarte asemănătoare cu cele din FIFA, nu chiar exacte. Pe Robertson, Matip, Virgil van Dijk, care este și înalt, are și coadă, așa, Joe Gomez, care seamănă foarte mult cu el, cel din realitate, are și viteza foarte asemănătoare cu a lui. Sadio Mane, o rachetă de om, pur și simplu, dar nu la fel de rapid ca Dumitru Cardozo, apropo. Keita, Henderson, Salah, care este stângaci ca în realitate, Roberto Firmino, Thiago Alcantara, Trent Alexander-Arnold, Adrian, Tsimikas, o achiziție pe care mi se pare că a făcut-o Liverpool vara aceasta, Wijnaldum, uitați, Thiago Silva, Christensen, Werner, Mendy, Kepa Arrizabalaga. Hai să dăm un ochi și repede și pe aici. Uitați-l pe Bruno Fernandes, Matic, Pogba de 90, Eliache. Nimic de spus. Unde în premieră îl avem pe Radu Drăgușin aici la Juventus. Singurul patch din România care l-are Radu Drăgușin, puștul de doar 18 ani care a debutat în Champions League pentru Juventus Torino. Uitați-l și pe Ramsey și pe Ronaldo, Cuadrado, mă rog, altceva nimic special pe aici. Buffon, Sandro, destul de rapid și el. Altceva ce ar mai fi, nu știu, Mihailă la Parma. Uitați, unde e? Unde e Mihailă? Era Mihailă la Parma. Bine zis era că nu mai e. A, nu, gata, mă, l-am găsit. Mă speriați puțin. Da, altceva, nu știu dacă mai am ce să vă arăt. Sassuolo cu Chiricheș. Ce-ar mai fi? A, ce Tătărușanu și portarul ăsta mai slab, Donnarumma. Doamne, uitați-l pe Neymar, crescut, overall 92. Kill și aici, uitați-l pe Camavinga, seamănă destul de mult cu cel din realitate, overurile, staturile nu le are foarte crescute, pentru că, ce să vezi, nici în FIFA nu sunt foarte wow. Tot la Liga și Bundesliga, puțin așa repede, uitați-l pe Haaland și, na, pe aici, Sané și restul formației care mai e. Da, uitați-l și pe Alphonso Davies, nu foarte rapid, din păcate. N-am ce să fac. Și ăștia care sunt. Și haideți să dăm Barça, Busquets, Griezmann de 90, Piqué,
Serginho Dest, Filip Coutinho, Miralem Pjanic, Ansu Fati, Martin Braithwaite, Pedri, Carles Alenia, Eden Hazard, Vinicius Junior, Rodrigo foarte rapid de altfel, la fel și Vinicius Junior. Au staturile destul de dezvoltate, aș putea să zic. Uitați-l și pe Marcelo, n-avem cum să uit de magicianul nostru Marcelo, care în afară de șut și heading are toate staturile peste 80. Thibaut Courtois, un super portar. FCSB versus Universitatea Craiova, că tot vor juca în realitate. Las așa lotul, nu mai umblu la el. Doar așa, na, puțin să vă arăt și din gameplay și să vă mai arăt și ce am făcut la steaguri. Hai să bubuim mingea afară. Pe luare. Aha. Ce vedem aici? Fix în colț, gen steagul ăsta. Da, am pus câteva steaguri, am pus câteva și cu FIFA 21 și așa. Și îmi place super mult cum a ieșit acesta cu FTS World. Mă rog, hai să luăm jocul. Recuperează Wide acum. Wide pentru Florin Tănase. Să vedem, iese Piliaceli. Reține Piliaceli. Acum Bălașa, Mihai Bălașa sau Mario Bălașa sau cum îl cheamă, recuperează Wide. Wide, șutul lui Wide. Acum Paul Pap, trebuie să avem grijă foarte. Câmpanu, Cristea. Iar iese Piliaceli. Bun, v-am arătat așa un pic și din gameplay. Am încercat, eu am avut o tentativă să pun aici look plus, dar creatorul care a făcut patch-ul normal, cum ar veni, fără Liga 1, a setat cumva să rămână permanent acolo EA Sports HD Live. Așa că a rămas așa, n-am avut ce să fac, am încercat, credeți-mă. Bun, vedem aici BNL FTS. Și mai e o mică greșeală aici, după cum vedeți, scrie personalizat jocul PES, Liga 1 realizat de Stroi Ionuț. Da, cum să vă zic, FTS la angol, adică cum ar veni, nu știu cum să vă explic, traducerea jocului. Am luat-o de la un patch mai vechi de-a lui Pavi, de-a lui FTS, de-a lui, doamne, m-am prăjit, de-a lui Ionuț Stroi și a rămas acolo așa, nu am mai putut să editez, am încercat. Bun, cam atât cu acest episod. Dacă vă place patch-ul și dacă mai vreți patch-uri cu Liga 1 de la echipa noastră, v-aș ruga să apăsați pe butonul ăla de like. Aveți canalele noastre principale în descriere, la fel și patch-ul. Eu am fost Lari și v-am salutat. Pa!